Avem rezultatele la examenul de admitere la NASA și pot să confirm că avem deja câțiva candidați admiși. Felicitări! Bagajele pentru Houston le pregătiți pe cont propriu. Pentru ceilalți, hai să vedem de ce varianta B este cea corectă. Avem aici la mijloc forța F, avem aici un VA, aici avem un VB, VA este egal cu F supra 2, VB este la fel F supra 2. La mijloc, aici avem un L supra 2, L supra 2. La capete, momentul este 0. La mijloc, momentul este F pe 2 înmulțit cu L supra 2. Diagrama de momente încovoietoare va arăta astfel. Momentul maxim este aici, la mijloc. Cei care ați răspuns B, felicitări! NASA vă va contacta în 3-5 zile lucrătoare. Pentru ceilalți, stați liniștiți. Mai organizăm o sesiune de admitere.